soul. If you ever want something and you call, then I'll come running to fight. La familia, pe mine m-a susținut soțul și asta este... Bine, m-au susținut toți. Deși părinții mei sunt obeși și înțeleg faptul că trebuie să scăbească, dar ei nu pot. Dar mie mi-au spus că tu trebuie să scăbești pentru că ești femeie, ești tânără, ai soț, copil și tu trebuie să iei mâini. Și soțul, bineînțeles că vroia. Nu cred că un bărbat ar fi bucuros să aibă o femeie de 100 și ceva de kg, cât de bună și cât de înțelegătoare și cât de frumoasă la suflet n-ar fi. Nu. Nu e corect. Nu e corect pentru el, în primul rând. Și pentru mine, bineînțeles, dar m-a susținut absolut în tot. Când i-am spus că m-am programat la clinică, a zis, oh, perfect, super. Nu, nici nu a fost vorba de bani. Când am venit și i-am spus de program și tot, da, fără ezitare. Când am început să vin cu primele meniuri de la clinică, la fel. Mănânc și eu la fel, nicio problemă. Frigiderul a fost curățat de toate, tot ce era în plus. Am mâncat cu mine primele luni până să-mi fac eu deprinderea și să nu mai am pofte și tot. N-am spus niciodată că vreau pâine sau că vreau un dulce sau ceva. Pe urmă îmi spunea el așa, a spus că la serviciu am mai mâncat. Pe urmă a venit etapa când eu am început să gătesc. Și el mă susținea, am început să gătesc și adică să gătesc și să nu mănânc din ce gătesc. Mai mult pe partea de prăjituri și cocă. Mâncarea gătită o găteam de obicei standard, cam pentru toți. Dar pe partea de asta m-am organizat. Să chem musafiri, care mă susțineau, bineînțeles, știa toată lumea. Lea nu mănâncă la masă, mie ceai. Sau eu am venit cu pachetul meu de acasă. Toată lumea, prietenele mă sunau și mă întrebau când ai slăbit, bravo, wow, ținem pomii. Și așa toată lumea, chiar și fetița mea îmi spunea, mami, de ce nu mănânci asta? Stai, da, tu mi-ai spus că doamna doctor nu e voie. Deci era că doamna doctor nu e voie, era cel mai important lucru. Și așa am ajuns. Mi-am dat seama că am trecut și vorba aia, că când te întreabă preotul și la bine și la rău, când te căsătorești, cam asta a fost și la noi, și la bine și la rău. If you ever want something and you call, then I'll come